Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Dăricii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună pască exact ca la mănăstire, după o rețetă moldovenească de la o măicuță extraordinară. Această rețetă este pentru o formă de diametru de 26 cm. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: blat, 400 ml lapte, 800 g făină, 12 g drojdie uscată, 5 gălbenușuri, 240 g zahăr, coajă de lămâie, 5 g sare, o linguriță esență vanilie, o linguriță esență rom, 40 g stafide, 160 g unt, 50 g ulei. Compoziție interioră: 600 g brânză dulce de vaci, 50 g smântână, 2 ouă, 250 g zahăr, 50 g griș, sare, 60 g stafide. Decor: un ou. Primul pas, dragii mei, punem laptele la încălzit. Atenție, nu îl fierbem, doar îl încălzim. Luăm făina și o punem într-un bol. După care adăugăm drojdia într-o parte a bolului. Adăugăm 3-4 linguri din laptele cald peste drojdie și amestecăm să facem plămada. Lăsăm la dospit. Următorul pas este să amestecăm gălbenușurile cu zahărul. După ce zahărul s-a topit, adăugăm coaja de lămâie, sarea, esența de vanilie, esența de rom, restul de lapte și omogenizăm. Acum că plămada a crescut, adăugăm ingredientele lichide peste cele solide și frământăm până toată făina se încorporează complet. Nu uitați, dragii mei, apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. În continuare, adăugăm treptat untul topit și frământăm. După ce untul s-a încorporat, adăugăm uleiul treptat și frământăm din nou. Adăugăm stafidele și frământăm. După care lăsăm la dospit circa o oră la loc călduț. Între timp, dragii mei, ne apucăm de compoziția din interior și punem brânza dulce într-un bol. După care adăugăm smântâna, ouăle, zahărul, grișul, sarea, stafidele și amestecăm bine. După ce aluatul a crescut, luăm o bucată din el și întindem într-un cerc cu grosimea de circa 5 cm. Cât tava noastră de copt ca să facem baza.
Următorul pas este să împărțim aluatul în 4 părți egale. După care facem 4 fitile lungi cam de 65 cm lungime. Luăm 2 câte 2 și le împletim în acest fel. Le așezăm în tavă pe marginea ei. Următorul pas este să punem compoziția din interior. După aceasta acoperim cu un prosop și mai lăsăm la dospit 10-15 minute. Acum batem un ou și dăm peste pască. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 190 de grade, circa 40-50 de minute sau până acesta s-a copt. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete. La revedere!